Bine v-am regăsit la un nou video de canalul YouTube. Astăzi suntem din nou în Minecraft. Cum puteți vedea, băgăm puțin în apă, fiindcă piscina noastră este foarte mică și nu putem să ne băgăm în ea. Ce tare notăm, facem acolo la mal frumos. Acum să mergem acasă, fiindcă stau deja de o bucată de timp aici. Știu că nu mai găsesc casa, nici problem, avem hartă. Da, deci pe unde este casa? Da. Deci, uite aici. Exact. Aici trebuie să mergem, deci. Avem o piesă de teleportăm. Deci, noi unde suntem? Suntem undeva pe aici. Trebuie să mergem așa. Deci ne descurcăm noi. Să ne teleportăm. Foarte tare, foarte. Noi suntem undeva pe nu știu, dar haideți să găsim locul în care suntem. Aici nu suntem noi. Înseamnă că suntem în locurile acestea. Aici. Ok, putem să ne transportăm. Nu putem, avem nevoie de diamante. Doar că nu ne privește pe noi. Asta pe noi ne privește doar ca să ajungem apoi acasă și să mergem repede. Un cal, putem să luăm calul. Dacă nu. Deci am luat calul și vom pleca. Un galop. Deci cred că am ajuns, aici este lupul și pe aici să fie casa noastră, exact. Am ajuns acasă cu calul. Uitați. Vom da jos de pe cal. Iar acum să-i facem un țarc la cal ca să fie a nostru. Ce ziceți, a? Zic bine? Ok. Na. De așa. Nu-i facem un țarc. Am o idee ce să-i facem. Bam. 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 Deci îi facem un țarc de nemaipomenit. Un țarc de cărămidă îi vom face să nu poate să scape niciodată. Hai, ce tot are că tot îl iau pe cal. Deci nu trebuie să iau calul. Ok. Haide, calul, hai să se întâmplă aici. Deci trebuie să mutăm calul de aici. Se poate muta stare. Se poate să mutăm. Nu știu voi că altă opțiune cum avem. Adică să mutăm. Ok, carule, să intrăm în o casă. Aceasta este casa ta, dacă îți place bine, dacă nu, pa. Deci, haideți să ne culcăm din nou. Dar noi vom sta treji. Să vorbim cu fratele meu, dar nu vom vorbi cu el, doar așa, bine. Da. Și
Legeți-la în care v-am arătat episodul trecut. Se foarte bine și el. Tot așa au rămas. Așa. Și asta. Da. Bun, foarte tare. De aceea să facă ziua să scoatem puțin calul pe bare. Să calul un pic, că atunci eu că m-am pierdut. Dar el m-a salvat, calul m-a salvat. Foarte tare. Și iubita mea. Așa. Cu fratele meu. Deci putem spune că este oficial al nostru. Mai trebuie să facem carnetul de sănătate și gata. Unde-i calul, mă? Ce s-a dus calul ăla? Deci era supravegherea mea. Să ne uităm pe hartă, poate harta știe ceva de cal. Pe unde poate să fie calul? Că doar nu știu, fiindcă exact. Deci, cum v-am zis, nu putem să ne teleportăm. Nici harta nu știe nimic despre cal, deci înseamnă că este un mister calul. Oare unde a plecat calul ăsta? De ce mă bag eu oare cal? Poate a plecat, nu știu eu că pleacă. Oare unde a plecat calul? Da, poate lăsăm pe data viitoare calul. Noi ne întoarcem la joc. Că el se întoarce cu siguranță înapoi, iar dacă nu se întoarce înapoi, să vă dau ce vreți. Și căsuța tot așa a rămas, dar ok, prieteni, și cam atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați și ne revedem pe data viitoare cu un nou videoclip. Deci fiți la curent, că asta vă dau și atunci multe chestii și pa!